Cureștenii au pierdut 3 milioane de euro în Gara de Nord. 3 milioane de euro pentru a aduce cel mai înalt grad de civilizație în Gara de Nord. Atât spunea Sorin Oprescu că a investit în acest trotuar rulant pentru stația intermodală Basarab. Au trecut 10 ani de când investiția a fost finalizată. A funcționat un singur an de zile, din 2013 până în 2014. De atunci a fost închis și indiferent că în scaunul de primar general a fost Sorin Oprescu, Gabriela Firea sau Nicușor Dan, toată investiția de aici s-a degradat continuu. Este în administrarea primăriei generale prin administrația străzilor și este o ruină. Ca multe alte obiective de investiție publică și acest trotuar, o investiție de aproape 3 milioane de euro, este astăzi abandonat și nimeni nu știe de unde se apuce lucrurile ca să redea cetățenilor această investiție. Au trecut ani de zile de când trotuarele nu mai sunt funcționale. Nu s-a întâmplat nimic, înăuntru s-au produs degradări, vandalisme și după 10 ani, tot ceea ce a putut să facă Nicușor Dan a fost să pună această tablă, ca lumea să nu mai vadă dezastrul dinăuntru. Zona dintre pasajul Basarab și Gara de Nord este foarte tranzitată, însă cetățenii trebuie să meargă cu bagajele în mână, cu copiii în mână, o distanță destul de lungă, 800 de metri de mers pe jos, deși s-au vestit 3 milioane de euro ca acest traseu să fie parcurs ușor și civilizat, așa cum se parcurge în țările occidentale aceste tipuri de traseu. Din păcate, cam asta este situația reală a acestei investiții. După 10 ani de zile, din care doar un an de funcționare și promisiuni ale primarilor, expertize contractate și plătite. Realitatea de la fața locului ne arată incompetență, minciună și lipsă de interes pentru cetățenii Bucureștiului și pentru banii lor. În cei 10 ani care au trecut de la inaugurarea cu mare fasta acestui trotuar rulant, toată investiția a plimbat între constructori, primăria generală, administrația străzilor, fiecare făcându-se că vrea să rezolve problemele care au apărut la doar un an de la inaugurare. Din păcate, tot ce s-a întâmplat în cei 10 ani au fost simple vorbe, bani aruncați pe hârtii, pe expertize, care nu au fost niciodată puse în operă. În mandatul actual al primarului general, tocmai a anunțat că va face o nouă expertiză, pentru că expertizele vechi nu mai sunt valabile. Aproape s-a terminat mandatul, trotuarul este închis, nefuncțional și cei 3 milioane de euro ai bucureștenilor practic au fost îngropați în această construcție insalubră și mizeră de astăzi.